Salutare, oameni buni! Avem vești bune. Planeta Marte, responsabilă de voința și energia noastră, și-a încheiat parcursul negativ care ne-a afectat de la finalul lunii octombrie al anului trecut și va avea un parcurs echilibrat între bine și rău până la finalul lunii septembrie. Care sunt sectoarele de viață influențate în bine sau în rău prin alegerile noastre pentru fiecare semn zodiacal, vedeți la horoscop. Berbec. Susținerea de care beneficiezi din partea familiei plus îmbunătățirea situației tale materiale înregistrată în ultima vreme îți va asigura energia necesară pentru obținerea unor rezultate deosebite în plan profesional. În alt plan, bugetul tău va fi afectat, asta din cauza unor cheltuieli neprevăzute pentru cineva din familie sau pentru o problemă personală de sănătate. Taur. Starea ta de sănătate se poate regenera surprinzător. Asta dacă îți vei intensifica eforturile pentru rezolvarea acestei probleme, mai ales că vei beneficia de sprijinul cuiva din familie. În același timp vei avea probleme acasă, o defecțiune a rețelei de cablu TV sau de internet te poate enerva peste măsură, deoarece comunicarea va deveni aproape imposibilă. Gemeni. Vei acționa în mod consistent împreună cu partenerul de viață pentru a vă spori câștigurile. Asta dacă tu activezi în domenii în care faci oamenii să se simtă bine și să se distreze. În schimb, vei primi o veste care te va enerva destul de rău, legată de probleme financiare și despre un voiaj de plăcere în care nu vei mai putea pleca. Rac. Câștiguri din alte surse decât munca ta vor ajunge la tine, asta dacă vei avea o bună relație cu membrii familiei și dacă nu-ți vei neglija starea ta de sănătate. În altă ordine de idei, cei din jurul tău nu vor avea cuvinte prea bune despre tine, din cauza unei nereușite pe care o vei înregistra datorită partenerului de viață. Leu, vei primi una sau mai multe vești bune și poate fi vorba despre îmbunătățirea situației tale profesionale în primul caz, sau despre obținerea unui împrumut sau unei despăgubiri sau recuperarea unei datorii mai vechi. Totuși vei avea unele conflicte cu partenerul de viață cauzate de un eșec pe care îl vei avea într-un alt domeniu. Fecioară, îți vei concentra toată energia pentru a finaliza un obiectiv planificat cu mult timp în urmă. Și există mari șanse de succes datorită fondurilor bănești pe care vei reuși să le atragi. Pe de altă parte, din cauza faptului că nu vei putea merge la o petrecere sau într-o excursie, acest lucru te va împinge să te răzbuni pe cineva, dar acest rău inutil va veni la plată cândva în viitor. Balanță. Dacă îți vei achita toate datoriile bănești și dacă nu vei exagera cu distracțiile, vei debloca astfel conjuncturi benefice din karma ta pozitivă, anume consecințe ale faptelor tale bune din viețile anterioare. În schimb de supărare, vei avea o problemă de sănătate, deoarece vei realiza că anumiți prieteni sunt de fapt dușmani ascunși. Scorpion. Vor fi necesare eforturi substanțiale pentru o schimbare în ceea ce privește căminul familial, dar totul se va întâmpla ușor după ce vei înregistra un progres notabil într-un alt domeniu. În schimb, datoriile care rămân după distracțiile la care participi împreună cu partenerul de cuplu îți vor destabiliza simțitor bugetul. Săgetător. Un succes pe care îl vei obține în plan profesional și care va fi însoțit de creșterea câștigurilor va veni în același timp cu o solicitare de ajutor din partea cuiva aflat în dificultate. Dar atenție! Totul este o încercare a destinului. Cu toate acestea, în încercările tale de a te distra împreună cu apropiații, vei întâmpina o multitudine de bariere. Capricorn. Vei depune un efort substanțial pentru a pleca într-un voiaj de plăcere și vei reuși. Asta dacă vei obține sprijin material din partea unor cunoscuți care te simpatizează. Pe de altă parte, în plan profesional vei avea dificultăți, deoarece nimeni nu te va sprijini în cazul în care te vei confrunta cu o problemă pasageră de sănătate. Vărsător. Vei avea o relație plină de energie cu partenerul tău de viață, iar faptul că ești apreciat peste tot pe unde mergeți împreună vă va apropia și mai mult. Cu toate acestea vei înregistra un eșec în plan profesional, cel mai probabil din cauza că nu vei mai obține un împrumut, dar de fapt plătești pentru anumite fapte rele din trecut. Pești. Îți dorești foarte mult și vei reuși să fii apreciat de toată lumea, mai ales dacă vei avea o atitudine impecabilă și comunicativă. Vei câștiga astfel încrederea multor persoane. În schimb, dacă nu-ți vei asuma unele riscuri pentru a progresa în plan profesional, vei activa circumstanțe malefice datorate karmei tale negative. Și nu uitați, soarta omului este mereu în mâinile lui. Pentru că ce ai făcut,
aia ți se va face.